Te-ai întrebat vreodată de ce te simți epuizat, nemotivat și cumva deconectat de puterea ta inerentă? De ce oamenii par să simtă ceva slab la tine, ceva ce ar putea exploata? Poate ai dat vina pe circumstanțe exterioare, ghinion sau persoane crude. Dar dacă ți-aș spune că adevărata problemă nu este acolo, este ceea ce îți faci în mod privat, în acele momente când crezi că nimeni nu te privește? Carl Jung a înțeles ceva ce societatea modernă refuză să recunoască. Există o legătură directă între modul în care îți gestionezi energia sexuală și modul în care lumea îți răspunde. Până când nu încetezi să te epuizezi prin autogratificare compulsivă, până când nu încetezi să-ți irosești forța vitală pe plăceri trecătoare cum ar fi masturbarea, care te lasă gol, până când nu înțelegi că energia ta sexuală constituie puterea ta creativă, oamenii vor persista să-ți simtă slăbiciunea și să te trateze în consecință. Energia ta sexuală este puterea ta creativă. Nu este vorba despre moralizare sau rușine religioasă. Este vorba despre recunoașterea unei realități psihologice și energetice despre care Jung știa că va schimba totul. Energia ta sexuală reprezintă forța ta vitală. Când o irosești compulsiv, te irosești pe tine însuți. Dacă ai ajuns până aici, este pentru că ceva intern știe că acest model trebuie să se schimbe. Ești obosit să te simți slab, împrăștiat, incapabil să te concentrezi pe ceea ce contează cu adevărat. Ești epuizat de ciclul plăcerii temporare urmat de rușine, vinovăție și epuizarea energiei. Ai observat cum se schimbă tratamentul oamenilor în zilele disciplinate față de zilele în care ai cedat. Ai simțit diferența în încrederea ta, în prezența ta, în capacitatea ta de a impune respect. Dar te-ai temut să conectezi aceste puncte, deoarece ar însemna să admiți ceva profund, inconfortabil. Jung a afirmat că ceea ce nu reușim să facem conștient ne dictează viața și o vom numi soartă. Relația ta compulsivă cu autosatisfacția nu este doar un obicei inofensiv. Îți modelează inconștient prezența în lume și modul în care ceilalți îți răspund. Întrebarea rămâne: ești pregătit să înfrunți acest adevăr și să-ți recuperezi puterea? Sau vei persista să te întrebi de ce viața pare dificilă în timp ce te subminezi în secret zilnic? Jung a înțeles că energia sexuală este energie creativă. În lucrarea sa despre libido, el a clarificat faptul că această forță vitală poate fi canalizată fie în creație, realizare și magnetism personal, fie poate fi disipată prin eliberare compulsivă, lăsându-te epuizat. Gândește-te la asta. Cum te simți după ce te complaci în autogratificarea compulsivă? Fii sincer. Te simți puternic, încrezător, pregătit să cucerești lumea? Sau te simți epuizat, vinovat, cumva diminuat? Te simți capabil să cucerești orice sau simți că vrei să te ascunzi de provocări? Corpul tău cunoaște adevărul, chiar și atunci când mintea ta raționalizează. Acea senzație de epuizare nu este doar fizică, este energetică, psihologică, spirituală. Ai renunțat la însăși forța care ar fi putut fi canalizată în crearea vieții pe care ți-o dorești. Și iată ce ți-ar spune Jung. Această epuizare a energiei nu rămâne privată. Ea are impact pe tot. Postura ta, contactul vizual, vocea ta, însăși prezența ta. Oamenii pot simți când cineva operează dintr-o stare epuizată față de a opera dintr-un loc de putere conținută. Nu sunt prostii mistice, aceasta este psihologie. Când te epuizezi constant, dezvolți ceea ce Jung a numit o structură slabă a ego-ului. Devii mai susceptibil la anxietate, depresie, stânjeneală socială și acel sentiment omniprezent de a fi copleșit de existență. Dar când înveți să conții și să canalizezi această energie, se întâmplă ceva extraordinar. Încrederea ta crește în mod natural, concentrarea ta se ascute, prezența ta devine magnetică. Oamenii încep să te trateze cu mai mult respect, pentru că emani energia cuiva care se respectă pe sine. Jung a vorbit pe larg despre importanța reținerii energiei sexuale în scrisorile și discuțiile sale private. El a înțeles că această practică nu era despre suprimare, era despre redirecționarea conștientă a celei mai puternice forțe din psihologia umană. Lumea modernă te-a convins că această energie necesită o eliberare constantă, că reținerea se dovedește nesănătoasă, că disciplina aici echivalează cu represiunea. Totuși, tocmai asta te menține slab, împrăștiat și ușor manipulabil de forțele externe. Dacă acest conținut rezonează cu tine,
recunoaște că atingem unul dintre adevărurile cele mai reprimate ale psihologiei moderne. Legătura dintre energia sexuală și puterea personală a fost ascunsă deoarece oamenii conștienți sunt mai greu de controlat. Majoritatea oamenilor își petrec întreaga viață întrebându-se de ce motivația le scapă, de ce nu se pot concentra, de ce anxietatea socială îi chinuie, de ce oamenii nu par să-i respecte. Ei dau vina pe toate, cu excepția unui singur obicei zilnic, care le drenează literalmente forța vitală. Jung a înțeles că nu putem schimba nimic până nu îl acceptăm. Și ceea ce trebuie să accepți este acesta. De fiecare dată ce te masturbezi compulsiv, nu experimentezi doar plăcerea fizică. Epuizezi însăși forța care conferă încredere, carismă și magnetism personal. Nu este vorba despre rușine sau vinovăție. Aceasta se referă la recunoașterea cauzei și a efectului. Când risipești această energie pe gratificare momentană, te privezi de energia susținută esențială pentru a construi ceva semnificativ, pentru a dezvolta o încredere autentică, pentru a deveni cineva pe care oamenii îl respectă în mod natural. Dar iată partea și mai insidioasă. Cu cât devii mai epuizat, cu atât tânjești mai mult după validare externă pentru a umple golul. Devii nevoios, disperat după aprobare, dispus să accepte tratamente proaste doar pentru a te simți dorit. Această nevoie atrage oameni care te vor exploata. Persoanele puternice nu tolerează lipsa de respect pentru că nu au nevoie de nimic de la ceilalți. Persoanele slabe acceptă orice pot obține pentru că operează dintr-o stare de epuizare internă. Și nimic nu te epuizează mai repede decât risipa compulsivă de energie sexuală. Jung ar numi aceasta muncă în umbră, confruntarea cu părțile din teu pe care ai prefera să le ignori. Și una dintre aceste umbre este partea din tine care te-a slăbit inconștient zilnic prin acest obicei compulsiv, în timp ce te întrebi de ce viața pare atât de grea. Umbra nu doar conține impulsurile tale întunecate, conține puterea ta negată, potențialul tău nerealizat, capacitatea ta de măreție. Când eliberezi compulsiv energie sexuală, ți eliberezi literalmente puterea în gol, în loc să o canalizezi către obiectivele tale. Și iată ironia crudă. Plăcerea temporară pe care o cauți prin masturbare compulsivă te împiedică de fapt să experimentezi plăcerea mai profundă și mai susținută a încrederii autentice, a realizării reale și a respectului autentic din partea celorlalți. Oamenii nu respectă ceea ce nu se respectă pe sine. Când îți tratezi energia sexuală cu neglijență, când îți irosești forța vitală pe satisfacție momentană, comunici lumii că nu-ți înțelegi propria valoare. Și lumea te ascultă. Devii cineva ușor de manipulat, ușor de respins, ușor de exploatat. Nu pentru că oamenii sunt inerent cruzi, ci pentru că energia recunoaște energia. Energia epuizată atrage exploatare, în timp ce energia conținută impune respect. Acum vine partea dificilă. Jung știa că conștiința necesită sacrificiu. Pentru a schimba aceste tipare, trebuie să sacrifici satisfacția imediată pentru puterea pe termen lung. Trebuie să renunți la soluția rapidă pentru o transformare sustenabilă. Trebuie să încetezi să mai găsești scuze despre motivul pentru care acest lucru este diferit pentru tine, de ce ești excepția, de ce acest lucru nu se aplică situației tale. Trebuie să te confrunți cu realitatea inconfortabilă că acest obicei te-a slăbit în moduri pe care te-ai temut să le recunoști. Acest lucru este terifiant, pentru că înseamnă să-ți recunoști participarea la propria ta deznădejde. Înseamnă să admiți că anxietatea socială, lipsa de motivație, sentimentul de a fi copleșit, multe provin din autocreare prin epuizarea energiei. Dar această conștientizare, oricât de inconfortabilă ar fi, oferă eliberare. Pentru că, odată ce vezi clar conexiunea, o poți rupe. Odată ce înțelegi cum acest obicei ți-a afectat întreaga viață, poți alege diferit. În momentul în care începi să reții și să canalizezi conștient energia sexuală, totul se schimbă. Concentrarea ta se ascute, încrederea ta crește, prezența ta devine mai magnetică. Oamenii încep să te trateze diferit, pentru că emani o frecvență energetică distinctă. Jung a spus că individuarea, a deveni cine ești cu adevărat, necesită stăpânirea impulsurilor tale, mai degrabă decât să fii stăpânit de ele. Acest proces se dovedește a fi inconfortabil, provocator și absolut necesar pentru oricine își dorește un respect autentic, pentru că alternativa este o viață de disperare liniștită, constant epuizat, întrebându-te de ce nu te simți niciodată cu adevărat puternic,
încrezător sau respectat, petrecându-ți existența la mila impulsurilor tale în timp ce te întrebi de ce viața pare atât de grea. Când începi să-ți tratezi energia sexuală ca pe resursa prețioasă care este, se întâmplă ceva profund. Înceți să atragi oameni care simt slăbiciune pentru că energia ta nu mai transmite epuizare. Înceți să accepti situații în scădere pentru că funcționezi dintr-un loc de putere conținută. Nu este vorba despre a deveni reprimat sexual sau rușinat. Este vorba despre a deveni conștient sexual. Este vorba despre a înțelege că energia ta sexuală este puterea ta creativă și a o trata cu respectul cuvenit. Dar această schimbare necesită confort prin satisfacție întârziată. Când începi să practici reținerea, impulsurile tale vor țipa după eliberare imediată. Partea din tine dependentă de masturbare va rezista acestei noi discipline. Această rezistență nu este un semn de eroare, este o dovadă că te eliberezi de un tipar care te-a ținut slab. Disconfortul semnalează psihicul tău că se adaptează la operarea din putere în loc de epuizare. Jung a înțeles că nu poți deveni conștient fără a face inconștientul conștient. Tiparul inconștient aici este risipa compulsivă a forței vitale deghizată în comportament normal. Credința inconștientă este că satisfacția imediată depășește puterea pe termen lung. Dar puterea ta nu se găsește în eliberarea momentană. Puterea ta nu se construiește prin satisfacție instantanee. Respectul tău nu se câștigă cedând la fiecare impuls. Adevărul pe care Jung ar vrea să-l înfrunți este acesta: până când nu încetezi să te epuizezi prin autogratificare compulsivă, vei continua să funcționezi din slăbiciune, iar lumea te va trata în consecință. Circumstanțele tale externe oglindesc starea ta energetică internă. Când transformi acea relație internă, când începi să-ți tratezi energia sexuală ca pe un combustibil sacru, mai degrabă decât ca pe o plăcere de unică folosință, întreaga ta viață se schimbă. Încrederea ta crește, concentrarea ta se ascute, prezența ta devine impunătoare. Oamenii încep să te trateze cu mai mult respect pentru că emani energia stăpânirii de sine mai degrabă decât înrobirea față de impulsuri. Aceasta nu este teorie. Aceasta este o transformare observabilă, măsurabilă. Unii vor respinge acest lucru ca fiind demodat sau represiv. Alții vor insista că este imposibil astăzi. Acestea sunt vocile celor care au renunțat la puterea lor și își doresc și tu predarea. Nu asculta. Ascultă partea din tine care știe că ești capabil de mai mult. Ascultă vocea obosită să se simtă slab, împrăștiat și copleșit. Ascultă înțelepciunea care recunoaște energia sexuală ca sursă a întregii puteri creative. Nu este vorba despre perfecțiune, este vorba despre direcție. Direcționarea celei mai puternice energii către construirea vieții pe care ți-o dorești, în loc să o disipezi într-o plăcere trecătoare, lăsându-te epuizat. Dacă acest mesaj a stârnit ceva în tine, dacă te vezi în aceste cuvinte, atunci ești pregătit pentru următorul pas. Ești gata să încetezi să-ți sabotezi puterea și să începi să construiești prezența care impune respect natural. Lumea te va trata așa cum îți tratezi propria energie. Întrebarea este: ești gata să o tratezi ca pe resursa prețioasă care este? Pentru că până când nu o vei face, vei continua să te întrebi de ce oamenii te tratează ca pe cineva care se subestimează. Jung știa asta. Eu știu asta. Puterea ta este în mâinile tale. Este timpul să o știi și tu. Puterea ta este literalmente în mâinile tale. Întrebarea este: o vei irosi sau o vei canaliza pentru a deveni cineva care impune în mod natural respect? Dar hai să aprofundăm, pentru că ceva crucial rămâne neînțeles în legătură cu această epuizare a energiei. Nu este vorba doar despre a te simți obosit sau nemotivat. Un mecanism psihologic identificat de Jung, deși niciodată legat explicit de retenția energiei sexuale în lucrările publicate, este în acțiune. Atunci când te epuizezi constant prin eliberare compulsivă, creezi ceea ce Jung a numit o stare cronică de inflație psihică urmată de deflație. Experimentezi o euforie trecătoare urmată de o prăbușire. Acest ciclu îți programează mintea inconștientă să asocieze puterea cu pierderea, plăcerea cu rușinea, satisfacția cu epuizarea. Aceasta generează un tipar psihologic devastator în care te sabotezi inconștient în altă parte. Lansezi proiecte cu entuziasm, dar nu le poți susține. Îți iei angajamente, dar îți lipsește energia pentru a le duce la bun sfârșit. Îți stabilești obiective, dar te trezești în mod misterios, incapabil să menții disciplina necesară. Motivul este simplu.
ți-ai antrenat psihicul să asocieze satisfacția cu colapsul imediat. De fiecare dată când cedezi impulsului compulsiv, întărești calea neuronală care declară că sentimentele bune preced golul. Mintea ta inconștientă începe să evite succesul, așteptând prăbușirea inevitabilă. Acest lucru explică de ce practicienii retenției energiei sexuale raportează adesea îmbunătățiri bruște în ceea ce privește îndeplinirea angajamentului, menținerea disciplinei și motivația susținută. Ei au spulberat tiparul psihologic care leagă satisfacția cu epuizarea. Există însă un alt aspect pe care Jung l-a înțeles profund: legătura dintre magnetismul personal și energia conținută. El a vorbit despre indivizi care posedă ceea ce el numea prezență luminoasă, o calitate aproape magnetică ce îi atrage pe ceilalți și impune respect natural. Jung a observat la acești indivizi o calitate a puterii conținute, a energiei direcționate mai degrabă decât disipate. Ei învățaseră să-și canalizeze forța vitală către obiective, relații, muncă creativă, nu să o irosească prin eliberare compulsivă. Aceasta nu este o teorie mistică. Aceasta este psihologie observabilă. Când îți păstrezi energia sexuală, îți modifici literalmente neurochimia. Receptorii tăi de dopamină se vindecă de suprastimularea constantă. Nivelul de testosteron se stabilizează mai mult. Hormonii de stres scad. Somnul se îmbunătățește. Concentrarea se ascuțește. Dar, crucial pentru dinamica socială, prezența ta se transformă. Începi să emani energia cuiva care are nevoie de ceva de la alții. Începi să emani energia cuiva care are ceva de oferit. Această schimbare de energie îi face pe oameni să te trateze diferit. Jung a înțeles că majoritatea dinamicilor sociale funcționează inconștient. Oamenii răspund la semnături energetice pe care nu le pot identifica conștient. Funcționând epuizat, comunici inconștient nevoia, slăbiciunea, disponibilitatea pentru exploatare. Funcționând conținut, comunici putere, autosuficiență, valoare. Acesta este motivul pentru care aceeași persoană este tratată complet diferit în funcție de starea sa energetică internă. Nu contează ceea ce spun sau fac, este ceea ce comunică energetic prin prezență, postură, contact vizual și comportament general. Gândește-te la asta. Ai observat vreodată cum se schimbă tratamentul oamenilor în zilele în care te simți încrezător și energizat față de zilele în care te simți epuizat și dispersat? Diferența nu constă în imaginație, este energia pe care o transmiți, iar ceilalți o simt imediat. Acum imaginează-ți că menții constant acea stare de energie ridicată și încredere. Imaginează-ți că oprești practica zilnică care te menține epuizat și, în schimb, canalizezi acea energie în construirea vieții pe care ți-o dorești cu adevărat. Cum te-ar trata oamenii atunci? Jung a vorbit despre funcția transcendentă, capacitatea de a menține tensiunea între forțe opuse și de a o canaliza în creștere creativă. Reținerea energiei sexuale este probabil cea mai practică aplicație a sa. Tensiunea dintre nevoia de eliberare imediată și disciplina reținerii creează o presiune psihologică care, canalizată corect, alimentează realizări extraordinare. Acesta este motivul pentru care mulți mari oameni din istorie au practicat conservarea energiei sexuale. Au înțeles intuitiv ceea ce a articulat Jung. Energia sexuală nu este separată de energia creativă, intelectuală sau socială. Este aceeași forță vitală. Irosirea ei compulsivă te privează de materia primă necesară pentru o viață excepțională. Dar aici devine cu adevărat interesant din punct de vedere jungian. Reținerea forțează confruntarea cu umbra, spre deosebire de majoritatea disciplinelor. Atunci când eliberarea compulsivă nu mai scapă de emoțiile inconfortabile, le înfrunți direct. Această confruntare cu umbra ta, furia, frica, tristețea, anxietatea reprimate, se dovedește inițial inconfortabilă, dar este locul unde începe o adevărată integrare psihologică. În loc să tratezi aceste emoții compulsiv, înveți să le simți, să le înțelegi și să le canalizezi în acțiuni productive. Acesta este motivul pentru care reținerea duce adesea la schimbări aparente de personalitate. Devii mai asertiv pentru că nu mai disipezi energia agresivă, mai creativ pentru că nu mai drenezi forța creativă, mai sociabil pentru că nu te mai ascunzi de tine însuți. Oamenii observă aceste schimbări mai întâi. Te tratează cu mai mult respect pentru că nu mai transmiți energia cuiva care fuge constant de sine însuși. Devii mai interesant pentru că nu mai folosești un obicei compulsiv pentru a evita viața. Jung a numit acest proces individuație,
integrarea tuturor părților într-un întreg coeziv, conștient. Reținerea energiei sexuale accelerează acest proces prin forțarea unor mecanisme alternative de coping, a unor soluții emoționale reale și a unei încredere autentice în locul evadării temporare. Dar haideți să abordăm rezistența pe care probabil o simțiți. Mintea ta generează motive pentru care acest lucru nu se aplică. De ce situația ta diferă? De ce acest lucru pare extrem? Această rezistență este normală. Mintea ta dependentă își protejează evadarea preferată. Jung a înțeles că fiecare nevroză are o funcție, chiar și cele destructive. Relația ta compulsivă are funcția de a evita disconfortul psihologic, de a oferi o ameliorare instantanee a tensiunii, de a oferi control atunci când viața pare haotică. Dar această funcție costă enorm. Schimbi o ameliorare temporară pentru putere susținută. Alegi plăcerea momentană în locul încrederii de durată. Selectezi satisfacția imediată în locul prezenței care impune respect și atrage oportunități. Întrebarea pe care ar pune-o Jung este: merită ameliorarea temporară epuizarea permanentă? Merită evadarea momentană o viață în care nu te simți niciodată suficient de puternic, încrezător sau energic pentru a crea ceea ce îți dorești cu adevărat? Pentru că acesta este costul real. Nu doar pierderea imediată, ci efectul cumulativ al faptului că nu ai niciodată energie susținută pentru a construi semnificație. Trăiești reluând, începând proiecte neterminate, menținând un entuziasm nesustenabil. De aceea ruperea ciclului pare atât de dificilă inițial. Nu schimbi doar un obicei. Îți schimbi întreaga relație cu satisfacție instantanee, disconfort și construind putere reală versus constrângere. Dar odată ce te schimbi, odată ce experimentezi operarea din energie susținută, mai degrabă decât din epuizare constantă, vei înțelege de ce filosofii, învățătorii spirituali și psihologii au recomandat această practică de-a lungul istoriei. Vei înțelege de ce oamenii te tratează diferit atunci când încetezi să transmiți zilnic epuizare. Vei vedea de ce apar oportunități atunci când operezi din putere conținută, nu din slăbiciune împrăștiată. Cel mai important, vei realiza că respectul căutat de la ceilalți a depins întotdeauna de respectul pe care ți-l arăți ție însuți. Și nimic nu demonstrează respect de sine mai bine decât stăpânirea impulsurilor primitive pentru cele mai înalte obiective ale tale. Nu este vorba despre călugărie sau despre respingerea sexualității. Este vorba despre a deveni conștient de modul în care îți folosești cea mai puternică energie, alegând să o direcționezi către construirea vieții dorite, mai degrabă decât să o disipezi într-o plăcere trecătoare, lăsându-te epuizat. Jung credea că conștiința este cea mai mare realizare a umanității și principala responsabilitate. Aducerea conștiinței în relația ta cu energia sexuală este o modalitate extrem de practică de a dezvolta această conștientizare și autodirecție. Lumea are nevoie de oameni care să canalizeze forța vitală în creație, nu în disipare. Să construiască, nu să consume. Să conducă, nu să urmeze. Întrebarea este: ești pregătit să devii o astfel de persoană? Pentru că, până când nu încetezi să-ți tratezi forța vitală ca pe o marfă de unică folosință, lumea va continua să te trateze ca pe cineva inconștient de propria valoare. Și valorezi mult mai mult decât atât.